Domn profesor, ne mai despart câteva zile de marele meci cu Flensburg. Ce ne puteți spune despre duelul care va fi aici în Nova PG Arena? Da, ne așteaptă un meci de gală, într-adevăr. Vine câștigătoarea trofeului la Turda, vine în România. Ne pregătim la maxim. Așteptăm în primul rând să fie și suporterii. Aș dori o sală plină, fiindcă de data asta chiar avem nevoie. Cât de important e pentru jucători un astfel de meci contra câștigătorii ultimelor două ediții din EHL Flensburg și ce ne propune? Nu numai pentru jucători, pentru noi toți este foarte important. Sunt echipe care până acum noi ne uitam doar la televizor, le vedeam și ne bucuram de jocul lor. Iată că vin la Turda și va trebui să ne mobilizăm, să facem un meci bun, să le facem față și să ne bucurăm la sfârșit de jocul prestat. De-a lungul istoriei, Turda a înfruntat echipe puternice europene, Porto, Sporting, Alingsas. E de departe cea mai puternică echipă pe care am întâlnit-o până acum? Eu așa zic, da, este de departe la ora actuală. Deci, Porto, când am jucat cu ei, nu erau în Champions League. Acum, într-adevăr, sunt și ei acolo sus la echipele mari. Dar, pur și simplu, nu suntem speriați. Avem o problemă mare cu lipsa interul nostru drept, Cristi Ghiță. Dar ne pregătim și, încă o dată spun, încercăm să facem un joc bun. Sper să nu aibă presiune foarte mare băieții noștri, să își dea drumul, să aibă încredere și să vedem ce va fi. Un mesaj pentru suporteri? Am zis, îi așteptăm un număr cât de mare. Este, practic, ei pot veni la acest meci ca la un spectacol, fiindcă nu știu când o să mai reușim să aducem o echipă de așa valoare în România și chiar în Turda. Radu, ne mai despart câteva zile până la meciul cu Flensburg de marți, deci din Nova PG Arena. La ce vă așteptați? Da, o să fie pentru noi, să zic așa, meciul sezonului. Am așteptat de mult meciul ăsta. Pe cât o să fie de greu, pe atât o să fie și de frumos, zic eu. Trebuie să ne bucurăm de fiecare clipă, de fiecare secundă petrecută pe teren și, la sfârșit, să ne bucurăm de orice rezultat ar fi. Au fost multe echipe puternice în Turda de-a lungul timpului. Mă gândesc la Porto, Alingsas, Sporting, Olympiacos. E Flensburgul cea mai bună echipă pe care am înfruntat-o? Eu zic că da. Până acum Flensburgul pare să fie cea mai bună echipă și cea mai, probabil, cu istoria cea mai bogată, cu palmaresul cel mai bogat. O să fie, cum am mai zis, un meci greu, dar cred că pentru astfel de meciuri te-ai apucat de handbal și o să încercăm să ne bucurăm de fiecare clipă, cum am zis. Cum ne pregătim să-i surprindem? Sincer, cred că în astfel de meciuri iese din tine tot ce ai mai bun și probabil te autodepășești. Asta încercăm să facem și noi. Și la final, un mesaj pentru suporteri? Să vină număr cât mai mare, ca de obicei, să fie alături de noi și să ia parte cu noi la o filă importantă din istoria echipei Potaisa Turda. Exactly, just a few more days until the game against Flensburg. What do you think it will be here in Nova PG Arena on Tuesday? Yes, we know that Flensburg is a very good team, and of course it's going to be a tough game. But our team is ready. You know, for us, every match is important, and we are playing every match for victory. We knew that players are good and the team is complete. But you know, we are playing in Turda, we are playing in our home, so we have to give everything. We have to give our maximum, and then we will see how the game will end. You have a lot of experience internationally with Georgia national team. Flensburg is the strongest team you ever faced? You mean with the national team or the club? With the national, but you cannot compare teams and the national teams. You know, it's totally different. But it's one of the hardest opponent I ever meet. Yes. Do you have a message for the fans? Yes, our fans, they are always with us and are really amazing, and we are waiting for them to
bring another beautiful night in Turda, and I hope they will be with us, and we will have one more beautiful night here.